Acest om pleacă în pizda, mă, și am uitat cum se zicea, recuperarea lui trigul fiind ăla și câinele ăsta. Câinele vrea să omoare trigul. Trigul e vișteazul, mă, ia de aici. Hai, stați, cu sarca. Trigule, vii, mă! Ioane, urcă-te și în pomă! Interviu, întrebați-mă. Greu a fost. Da. Această măță trigu, filmează să te vadă măța la proteze. A fost greu de salvat. Față palma trigu. Oprește-te. Dacă domnule.